Deci am venit astăzi aici să protestăm împotriva măsurilor agresive care se iau și se iau într-un mod agresiv și într-o bătaie de joc și neconstituțional și în toate. Pur și simplu ne-am săturat de toată dictatura asta, de toată clasa asta politică. Asta nu este care democrația, asta nu este dictatura. E pur și simplu bătaie de joc de fiecare român în parte. Totul se face între ei, toți banii înainte furau și făceau și ceva pentru popor. Nu se mai face absolut nimic. Oamenii își pierd locurile de muncă, se dau afară peste 300.000 de bugetari, se urmărește a se da în următoarea perioadă. Școlile se închid în următoarea perioadă din nou, spitalele nu se investesc nimic, nu se face nimic în țara asta. Oamenii, că faptul că suntem singurul popor naționalist la ora actuală din România, care este și în Parlament, oamenii încă stau în case și nu știu ce fac și nu mă interesează. Ar trebui să iasă lumea în stradă, e dreptul lor la viață, e dreptul la generația copiilor lor, la care nu înțeleg de ce nu se trezesc. Mi-aș dori să fie mai mulți oameni ca noi, care să lupte pentru ei, pentru viața lor, pentru familia lor, pentru nepoților și părinților și toți cei dragi din jurul lor. Nu s-a întâmplat nimic cu cei care au murit la Piatra Neamț în spitale. Nu s-a întâmplat nimic cu cei care de la Matei Balș. Nu se întâmplă absolut nimic în țara asta și pe mine mă doare sufletul și stomacul și creierul când văd în fiecare zi în ce hal ordinar se comportă într-un mod tot mai agresiv cu fiecare dintre noi. Mie scârbă de actuala coaliție și clasă politică de la guvernare.